Băi, dacă o levă, 2 lei jumate, 20 de lei înseamnă 2 hârtii din alea roșii, ale noastre. Aia înseamnă 20 de. Eu nu mai vorbesc cu lei vechi, nici nu știu, sora mea e cu lei vechi. Bă, atunci nu vorbim aceeași limbă, că eu nu vreau să mă întorc înapoi. Rămâi tu în lumea ta, eu rămân în lumea mea. Păi da, dar vreau să fac cumpărături și nu știu să fac. Asta e treaba ta. Și sora mea tot așa. N-am dat asta. Acum ai 20. Păi dai pe ăștia și trebuie să-ți dea 12 înapoi. O bleva a zis pe ăsta ultimul care nu l-a arătat.